Salutare, dragi prieteni ai întrebării zilei. Ce mai faceți? Cum a fost dimineața asta? Vreau să vă spun o poveste. În urmă cu mulți ani, eram la o filmare. Și când am ajuns la locul filmării, am văzut acolo o mare desfășurare de forță. Foarte mulți oameni. Mulți, foarte mulți. Și momentul acela m-a luat puțin panica. M-am speriat. Pentru că eram personajul principal și pentru că știam că toți oamenii ăia cumva vor depinde de mine. De cum mă mișc eu, de cum îmi zic replica, de cât de bine sunt pregătit pentru acea filmare. Și mi-am luat câteva minute, m-am retras într-un colț, m-am liniștit și am vorbit puțin cu mine. Mi-am dat seama cine sunt, de ce sunt acolo și că sunt pregătit pentru lucrul acela. În momentul acela m-am liniștit. Și a fost ca un declic în capul meu pentru alte dăți. Și vreau să vă întreb pe voi, pe tine, privitorule, când a fost momentul în care tu ai conștientizat că ceea ce faci, faci bine și că ești pregătit pentru asta? O zi bună să aveți! Și nu uitați, cu cât ne punem mai multe întrebări, cu atât înțelegem mai bine ce se întâmplă în jurul nostru. O zi bună!